Nu, draga moșule. Așa e pe apa Moldovei. Aici stai pârâul Durăului. Ia-că-te că am ajuns și în Dumbrava Bușimenilor. Bătrână și nestricată din mână de om. Vezi bradul cela de acolo? Da, bunicule. Dânsul vestește cel dintâi venirea vânturilor printr-un vuiet adânc. Ce păsărele sunt aici? Cele cu pete sângerii sunt sticlețe. Cele cu pete cerușii și negri sunt pițigoi. Iar acele cu penele cărămizii îți cintezi. Bunicule, uite ursul! Lasă-l în pace, că nu ne-au văzut. Vântul bate din cealaltă parte, așa că nu a avut cum să-i vii la nări miros de om. Patrocle! Vino aici! Eu dacă-s cu matale și cu Patrocle nu mă tem de morți Martin. Iaca, bunicule, mâți cu coada stufoasă! Nu-ți mulți, draga moșule. Aia este scumetele vederiți. Ce păcat că n-avem nici caiva luni sau nuci. Dar de ce, bunicule? Păi dacă bați din două nuci, uite așa, veverița se urcă pe umăr și vine să mănânci din palmă. Dacă te simte că ești om bun. Ce s-aude? Aici stai glasul cerbului, care șteamă turmele de ciute. Ce coarne mare avea bunicule! Numai bune se poate apăra cu dânsele de lup. Pe aici-s lupi, bunicule! Mai sunt, draga moșule, mai sunt. Dar bursuc! Așa să arată mai mult noaptea. Dacă avem o leacă din noroc, poate că l-o vedești acum. Dar de ce bursucul se arată mai mult noaptea? Pentru că tare mai este ursul și morocănos. Dar el nu mușcă? Dacă nu-i dai pace, mai și mușcă. Dar de Patrocle nu se teme. Bursucul e un animal curajos și este cel mai curat dintre animalele care trăiesc în vizuit. Hop. Să mergem, draga moșule. S-a stârnit furtună. Mai repede, bunicule, că ne murează! Repede, draga moșule. Da, după puterile mele. Patrocle! Patrocle! Dar de ce vă închipuiți dumneavoastră că fetița e ca un ghimpe între noi? Doar
George m-a luat din dragoste și tot ce e drag lui, e firesc să-mi fie drag și mie. Și apoi, ca tată, cred că am dreptul să hotărăsc singur ce creștere și mai ales ce educație să-i dau copilului meu. La noi acasă are cu totul alte condiții, incomparabil mai bune ca aici. Fără Lizuca noastră, noi nu putem trăi. Ei, George, parcă e greu de înțeles. Dumnealor nu vor să-ți lase partea de moștenire rămasă fetiței de pe urma predecesoarei mele. De aceea li greu să se despartă de Lizuca. Tu ia copila și hai să mergem. Știu că n-ai vreme, mata, și trebuie să pleci. Dar ți-aș spune o poveste din care s-ar vedea că este o cucolniță care grozav s-ar bucura să se isprăvească cu fetița, așa cum s-a isprăvit cu mama. Și cu duhul blândieții să se bucure în tihnă de munca răzășului. E asta, draga moșului, nu se poate. Mia, draga mea, apă, te rog, Mia, draga mea, scumpa mea, te rog. Nu permit asemenea insinuări la adresa soției mele. De astăzi înainte, relațiile noastre de rudenie au luat sfârșit. Mai e și Maricica asta. Lasă că-ți cumpără tătic o altă păpușă. O păpușă adevărată, mare și frumoasă de la București. Patrocle. George, îmi murdărește rochia, fă ceva. Marș acasă, n-auzi? Oprește. O să ne umple casa de purici. Nu lângă mine! Lasă, o să stea jos, draga mea. Hai, pornești. Hai! Nesuferită-ți, îmi scrie toate ușile. Principalul e că mă simt bine și fericită. Și George îmi satisface toate capriciile. Necazurile mele, dragă cucană Emilie și dragă Madame Neicu, sunt de cu totul altă natură. Fetița lui George, un copil destul de rău crescut. Ce-o fi cu servanta de întârzi atât? Lasă-mă ta, Madame Vasilian, nu te derenja, trebuie să vină. Până atunci mi-a prind o țigară. În sfârșit, și cum vă spuneam, de copila lui George. Vă închipuiți dumneavoastră că nu pot pune pe ea o broderie, o ropanglică. E de admis ca la vârsta ei. Dar cât are? 6 ani și crezi. Să nu poată face o reverență în fața unor persoane în vârstă. Eu am fost crescută altfel. Pe mine lucrurile astea mă oripilează. Ați sunat, Cuconițe? Coca, mașer. Așteptăm niște cafele care nu mai sosesc. Îndată, Cuconițe? Frumoasă zi. Totuși mi se pare prea caldă. Numai decât ne aduce șerbetul de portocale cu apă de la gheață. Fetica asta e foarte inteligentă și îmi cunoaște toate gusturile. Cuconițe, domnul locotenent Micuș Lazar întreabă dacă binevoie să-l primi. Cum nu? Să poftească, dumnealui e totdeauna binevenit. Domnul Micuș, nu te-am văzut în secol.
Doamnă, sunt foarte fericit că nu m-ați uitat. Sărut mânușițele, doamnă. Pe loc repaus, strengarule. Doamnă? Necu. Soția noului decan al baroului. Transferat de curând în târgul nostru. De guvernul conservator. Onorat, doamnă. Domnule Micuș, ia loc. Dumitale ți-o aduce dulceața de smeură pe care am făcut-o eu singură. Cu această mânuță? Da. Trebuie să fie delicioasă. Nu știu. Nu știu dacă o să-ți placă. Valeu cu coniță, hăi! Ce-i, mașer? Îngrozitor! Uitați-vă cu ce obiceiuri mi-a venit de la bunicii ei. Copilul ăsta e o rușine și o nenorocire. Nu știu ce să mă mai fac. Madame Vasilian. Doamnă? Madame Vasilian. Madame Vasilian. Ce-ai lemnit, Frusino? Nu înțelegi că dacă mai văd o clipă Madame trebuie să Vasilian. chemați doctorul? Madame Vasilian. Vină încoace! Madame Doamnă, vă rog Vasilian. să uitați totul. Vină încoace, gângarea dracului din pricina ta să întâi observații șocări! Lasă-mă că te spun tata! Așa? Ai să mă spui? Domnul nu vine de grabă și până s-a întoarce de la București, îți spânzurăm chelea în băț! Ce? De uiți ca hoții? Avea dreptate cu conița. Dihanie și soi rău ce ești! E ca așa! Mai lași și dobândă să te duci și să te întorci când te chema eu! Coane Gherghino! Coane Gherghino! Știi ce mi-a făcut gângania dracului? O intra peste noi în salon și-o înfip ghearele în șerpet, de să le șine eu și fac ofițioare, mă înțelegi? Patrocle! Hai, Patrocle! M-au bătut și ieri, m-au bătut și azi, mă bat în fiecare zi. De când ne-au luat de la bunici, îi petrecem tare rău. Ia uzi, mămica râde totdeauna. Mama noastră nu râde așa. Și, fetițo, ai plâns? Copil rău. Iată, fetiță. Dovadă că orice supărare se uită lesne pe lumea asta. Patrocle, eu nu mai stau aici. Mă duc la bunicii mei. Bate-te, Dumnezeu să te bată și n-ai mai ajunge. Cheba! Turba naibii! De ce duci pâinea în gură? Pentru că n-ai buzunar? Atunci să strânge la mine să avem la vreme de nevoie. Dar ne mai trebuie ceva. După asta fugim, ne ducem în lume la bunici noștri.
Fetițele orfăina nu sunt bune. Mi-a spus mie bunicuța o poveste cu copii rătăciți, unde se vede că iepurii și vulpile mănâncă tărâțea orfăina, iar copiii nu mai pot cunoaște drumul înapoi. De aceea trebuie să presar cenușă. Pe tine te dor picioarele, Patrocle? Nici pe mine. Îmi pare că ai șters plopii lui Halcea, dar acum nu mai avem mult. Ar trebui să ne grăbim că îndată înserează. Patrocle, ni s-a isprăvit cenușa. Ce ne facem noi acum? Nu-i nimic, e chiar mai bine. Acolo tot nu ne mai întoarcem. Păpușoii ăștia se mișcă și sună ca niște săbii, dar eu nu mă tem. Tu știi, Patrocle, că ei ne pot apăra de multe jivine rele? Patrocle! Patrocle! Vezi, Patrocle, păpușoii au și creiasă. Ce mai faci, mata, sora soarelui? Pare bine că te găsesc înaltă și frumoasă. Acasă nu mai puteam sta. Mămica cea nouă mă tobătea, dar eu nu plângeam. Mă strecuram la Patrocle în cușca lui și stam acolo ascuns și mă gândeam la mama, care s-a dus și nu s-a mai întors. Mama mea a murit, sora soarelui. Așa-i că pe aici e drumul la bunicii mei? Mulțumim dumitale. Vezi, Patrocle, dacă nu le dai pace, ele te mușcă. Stai cu minte să te ștergi pe bot. Aia asta-i creiasa bunicilor. O să ne dea un fir de pai, fiindcă am scăpat-o de primești. Când om avea nevoie de dânsa, suflăm de 3 ore asupra lui și îndată vine să ne ajute împreună cu toate furnicile ei. Uite și paiul! Mulțumesc dumitale, creiasa furnicilor! Că Patrocle, cine dărâi creiasa albinelor? Acum nu mai avem a ne teme de nimic. Rămâi cu bine și cu sănătate, mărită creiasă.
copacii o se întorc într-acolo. Deci aici stai drumul nostru. Hai să mergem. Patrocle! Sărutăm dreapta, mătușă Miercuri. Așa-i că ți duci la bunicuța? Până acum nu te-am văzut niciodată, dar acum te cunosc. Unde-ți cățelușa cu dinții de fier și măsele de oțel? Am lăsat-o acasă să împăzească gospodăria. Noi nu ne temem de râsa, că suntem oameni buni. Să rămână, mătușă Miercuri. Acușa sfințește soarele și Patrocle se teme că prea zăpovi. Nu te pui, babi. Mata, ești o fetiță năcăjită, cum văd eu. Vezi, Patrocle? Copacii ăștia sunt oameni și dihănii, înțelemniți din timpuri vechi, de o vrăjitoare. Patrocle! Ce ți-am făcut, mata, te zici? Te spui că surâtă și încrucișată. Eu sunt o fetiță năcăjită. Așa o zis mătușa Miercuri. Dumnealor îți broaștele care stau de pază la punte. Patrocle, Patrocle. Patrocle, Patrocle, Patrocle. Patrocle, drumul nu se mai cunoaște. Dacă nu-mi rătăci în pădure. Niciodată n-am văzut luna așa de mare și atât de aproape ca acum. Eu știu că, mata, ești un cățel viteaz, dar așa nu o să putem umbla. Eu zic să căutăm un culcuș. Cui am putea noi cere găzduire în astfel de singurătăți? Ai stai uricurici, Patrocle.
Patrocle. Uite că l-ai spăriet. Ia că, Patrocle, un culcuș bun pentru noi. Mătușă răchită, ne dai voie să intrăm în casă la mata? Aici e foarte bine. Ia că am găsit culcuș moale cu sardea și cu pelinuță de mușchi. Patrocle, hai că este loc și pentru tine. Cântă frumușel. Nu știu de ce, dar nu e somn deloc. Eu n-am cunoscut niciodată dumbrava asta. Acum văd că e o pădure ca în poveștile pe care mi le spunea mama. Nu mai sună creierajul. O tăcut. O făcut foarte bine. Cânta frumos, dar nu prea mă lăsa să dorm. Patrocle, dumneata vorbești? Bineînțeles. Dar de ce nu mi-ai spus nimic până acum? Of, de ce-or fi punând copiii atâtea întrebări? Ia te uită, Patrocle, cât de mare e căsuța noastră și cât de frumoasă. Patrocle, știi ceva? Tare mai bate inima. Eu simt că locul ăsta are să se întâmple ceva deosebit. Eu nu cred că trebuie să ne temem de mama pădurii. Aici sunt locuri curate. Știi de ce mă tem eu, Patrocle? De ce te temi? De bursuc am auzit că bursucul e foarte rău. N-are decât să vină. Am eu ac de cojocul lui. Acum, dacă tot ne-am stricat somnul... Ia ca bursuc, Patrocle! Patrocle, nu mă lăsa singură! Patrocle, nu mă lăsa singură! Patrocle! Patrocle! Nu te speria, Lizuca. Nu mă cunoști? Oare nu ești Matamoralul Statu Palmă, cel de la apa Moldovii? Întocmai. Am auzit despre mata multe povești vrednice de mirare. Despre poznele pe care le fac eu oamenilor, tu n-ai de ce te teme. Eu nu fac pozne decât celor proști și răi, care atunci când trăiam în lume, mă trăgeau de barbă și râdeau de trupul meu așa de mărunțel. Atunci am încălecat pe iepurile meu cel bătrân și am fugit de ei în locurile acestea singuratice. Oamenii de ispravă mă cunosc și nu se tem de mine. Le place să asculte sunetul cornului meu de argint. Cornul acesta e fermecat și poate îngăna glasul oricărui om sau al oricărei vețuitoare.
Chiar și glasul lui Patrocle? Desigur, vrei să-l auzi? Du mâinile pâlnie la gură și strigă-l. Patrocle! Ce frumos! Parcă sunt mai multe fetițe în pădure. Nu era borsucul, nu a fost decât un iepure. Era iepurile meu cel bătrân. N-am știut. Vă rog să mă iertați. Grozav se mai temea de mata. Ce este asta? Bătăile acestea vestesc că e vremea să ne adunăm în Dumbrava minunată. Unu, doi, trei, patru, cinci, șase... Nu se cade să ne numeri, să știi că suntem 7. Bine, nu vă număr. Și știm că sunteți 7. Duduia Lizuca, așa e că-ți plac sfaturile și poveștile? Ah, spunea mama că fără povești viața omului ar fi tristă și searbădă. Bun găsit și sărutăm dreapta, încheși dumneavoastră. Să trăiești, draga moș. O, cât semănați cu bunicuții mei. Vină la mine. Draga bunicuții, știam că ai să vii la noi. Am pus la pântă la marginea pădurii pe țâncul pământului, care s-a coborât în peșterile noastre și ne-a dat de știre. Aici e mai bine decât în alte părți. Numai că acum Dumbrava este în mare primejdie. Ce fel în primejdie? Nu ți-aduce aminte? Tatăl tău a venit la bunic și a cerut să vândă Dumbrava, căci avea nevoie de bani. Multă vreme l-a necăjit și l-a îndemnat mămica pe tăticu să vândă Dumbrava, dar nici eu, nici Patrocle nu foi. Negreșit, aia asta e pădurea matale, draga bunicuții. Și a noastră? Apoi da, acum avem să ne judecăm. De ce vă închipuiți dumneavoastră că fetița e ca un ghimpe între noi? Doar George m-a luat din dragoste. E vremea.
tare mă mai minunez. Cum o ființă așa de ursuză ca bursucul poate să joace și să fie veselă? Eu nu mă minunez de nimica. Cred și eu, mata doar ești un cățel năzdrăvan. Măi, că frumos mai aneroasă colbul ăsta de aur. Mărică crăiasă, aripioara. Păstrează-o, Lizuca. N-a venit încă vremea să mi-o înapoiezi. Bun găsitul, fraților! Bun găsitul! Bun găsitul! Dar dumnealor cine sunt? Să sfarmă piatră, strâmbă lemne și alți uriași din timpuri străvechi. Suntem toți? Toți! Nu lipsește nimeni? Nimeni! Atunci să chemăm împricinații. O să fie și zâna închipuirii, de care maștera pădurii grozav să mai teme. Dar zâna închipuirii cine este? De mult, din timpuri tare vechi, pe când umbrava buciumenilor ținea tot una cu alte dumbrăvi, iar satele erau puține și cetățile unde și unde câte una. Aici, în locurile acestea, trăia o zână subțire și albă, iar frumusețea ei era atât de mare, încât s-au găsit feciori de crai și de împărați, care au luat armele, au încălecat și au venit cu oști să cuprindă pădurile și să o găsească. Văd frumos, știu că numai tu crezi în mine și mă porți în sufletul tău. De acum dragostea mea are să-ți călăuzească viața și necazurile tale vor avea răscumpărare, iar în ceasul morții îți voi aduce floarea mângâierii. Minunată zână, dar fi fost să te caut până la sfârșitul zilelor mele. Tot nu mi s-ar fi părut prea mult, căci fără domnia ta viața mi-ar fi pustie și searbădă. Aici erai, crăișorule! Și noi care credeam că te-ai întâlnit cu zâna, iar ea te-a răpit. Sau te-a prefăcut într-un copac sau în vrăjivină. Dar iată, e atât de frumoasă, iar glasul ei e ca o stună de aur. Voi vedeți ceva? Ce să vedem? Lumina asta e sclipirea apei. Cum nu vedeți? Iată, e aici. Și-a pierdut mințile. Asemuiește sclipirea apei cu zâna. Să vină vraciul meu. Dar nu-i nevoie. Sunt mai teafăr ca oricând. Atâta doar că sunt fericit, cum n-a mai fost altul pe pământ. Nu te supăra, Vere. Am dorit să ne dai și nouă încredințare despre ființa zânei. Până și nou acest hatâr și-ți vom rămâne recunoscători până la sfârșitul zilelor noastre.
Din vorbele voastre trag încheierea că vă îndoiți de cinstea cuvântului meu. Și aceasta mă miră foarte. Ce se potrivește, Bere? Doar muritori suntem și inima muritorului e supusă îndoielii. Mă iartă, zână minunată, dar cunoscând dorul de a te afla al ortacilor mei, poate că îmi vei ierta îndrăzneala. Arată-te și lor. Văd frumos. Numai puterea dorului din inima ta te face să mă vezi. Trebuie să cunoști că celorlalți feciori de crai nu li se cuvine asta. Ochii minții lor sunt lipsiți de vedere, iar inima lor este seacă. Voi ați auzit să-i fi răspuns cineva? Nici pomeneală! Eu nu aud decât murmurul apei. Și cu toate acestea, uitați-vă la el cum ascultă fermecat. Nu-ți fie cu supărare, Bere. Dar ca să nu rămân cu părerea că voiește a ne lua în râs, fă-mă să cunosc adevărul. Cere-i zânei inelul și dă-ne-l dovadă că ea se află dinaintea noastră. Rogu-te, iubita sufletului meu. Acesta e lucru pământesc. Eu nu port podoabe de șarte. Dragostea prețuiește mai mult decât nimicurile muritorilor. Dai măcar o șuviță din părul ei de aur. Să o vedem și noi. Și noi? Îngăduie-mi, măiastră. Aceasta dovedește că însăși inima ta s-a strecurat îndoiala. De acum înainte să te gândești la mine ca la ceva pe veci pierdut, căci eu nu-ți voi mai putea lumina negura ceasurilor. Nu mă părăsi, zână minunată. De acum înainte să te gândești la mine ca la ceva pe veci pierdut, căci eu nu-ți voi mai putea lumina negura ceasurilor. Am pierdut-o pentru totdeauna. Mângâie-te, slăvite, că-și măcar ți-a rămas șuvița aici prețioasă. Nu mai e. Dar nici n-a fost vreodată. Păi zâna închipuirii nici nu există. Așa că ar fi vremea să ne întoarcem pe la casele noastre. Pe cai, fraților! Și s-a întors, făt frumos, în împărăția lui, dar era cu inima măhnită și a murit cu sufletul uscat și bătrân. Iar oamenii săraci, care erau oșteni în armata lui Făt Frumos, au rămas în ținuturile noastre și au urmat să creadă în zâna cu părul de aur, că și ei o văzuseră. Dar erau socotiți prea proști ca să fie luați în seamă de domnii cei mari și de vracii cei înțelepți. Eu am fost oștean în armata lui Făt Frumos și am văzut-o. Iar oamenii de prin părțile locului o mai văd și azi din când în când, în amurg, lângă izvoare. Tare aș vrea să o văd odată. Dar oamenii învățați spun că zâna închipuirii nu există. Ei sunt învățați, ce știu ei? Eu am văzut-o și o cunosc. Atunci, priviți! Bun găsitul, cu pace și sănătate, dragii mei! Bun venit tu, zâna noastră bună! Ce mai faci, Patrocle? Ați văzut că mă cunoaște? Lizucă, fiindcă ești o copiliță bună și cu minte, am să-ți îndeplinesc o dorință. Cere-mi orice vrei. Aș vrea să o văd
Pe mama. Închide ochii, Lizucă. Mama. Când vei vrea să mă vezi, să fii singură, atunci să te gândești la mine și eu am să vin. N-am să fiu decât o umbră, dar am să te mângâi și am să te îmbrățișez. Caută aici copila aceasta? Mașer! De câte ori te-am făcut atent asupra acestor lucruri? Nu înțelegi că dacă mai văd o clipă în Dumbravă, trebuie să chemați doctorul? Ce-ai înlemnit, Frusino? Ia-o și închide-o imediat în scorbură. Cucurniță! Cucurniță! Ai să mi-o plătești. Nici nu-ți închipui cât de curând ai să mi-o plătești. Jilțul! Jilțul! Laisse-mă tranquil. Mă rog, acum puteți începe. Sunt de față toți împricinații? Pe tatăl copilului nu l-am aflat. Conașul pleca la București și nu se întoarce curând. Iar până atunci vă punem noi chela în băț. Chela în băț, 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 chela în băț. Pușcăruitoare! Rușine să-ți fie! Ce pricină v-a adus la judecată? Cinstită zână și înțeleaptă adunare, noi, locuitorii acestor ținuturi, chemăm la dreaptă vă judecată pe mașterea pădurii, care dorește să se vândă Dumbrava noastră. Dumbrava nu e a voastră. Este a lui Vasilian. Adică cu Coniței, că pe lui nu-l întreabă nimeni. Dar pe tine cine te-a întrebat? Liniște! Vorbiți numai când vă vine rândul. Am nevoie de bani. De bani mulți. Eu nu sunt deprinsă a trăi în lipsuri. Acum 23 de ani, când m-a adus Barza în casa părinților mei... 23 de ani, fără marți, fără joi și fără sâmbătă. Părinții mei erau bogați. Aveau păduri întinse la Buzău, echipaje, servitori în livrele, guvernante. Cu asta m-am născut și am crescut. Și pentru atâta lucru să se vândă Dumbrava? Dumbrava e asta, ea Lizucăi. Și a noastră. Și a noastră. Și a mea. Cu ce dovediți? Mie îmi trebuie dovezi, nu vorbe goale. Domnia ta însăți va trebui să ne încredințezi asupra drepturilor pe care spui că le ai aici. O voi face, dar mai întâi cer ca această copilă să-mi fie dată mie. Nu vreau, zână bună, nu mă lăsa. Fetița va rămâne la locul ei. Vasilian mi-a încredințat mie acest copil spre creștere și educare și de nu mi-l veți da, vă scufund pe toți în întuneric. Veți rămâne așa până la sfârșitul lumii. Nu vă temeți, sunt aici. Simt că mă lasă puterile. Iată, aici scrie că eu și numai eu am dreptul să hotărăsc asupra copilei și asupra acestor locuri. Este împuternicirea dată mie de către Vasilian. Așa este. Eu am fost de față când s-o iscălit hârtia. Da, ce dumneavoastră avea o rochie așa de frumoasă, de o crăpat de ciudă toate prietenile. Parcă aici e vorba de rochii. Bă, turba naibii!
Liniște! Dacă nu tăceți, vă scoatem din poiană! Vedeți, dar că dreptatea este de partea mea. Pe locurile acestea eu sunt stăpână. Așa că dați-mi copila și pieriți din ochii mei. Așa, cuconițe? Să le arătăm noi cine suntem? Sincere felicitări! Altminteri nici nu se putea. Altfel, soțul meu, decanul baroului. Ha! Mai domnul! Judecata încă nu s-a terminat. Avem și noi înscrisuri și mărturii. Nu aveți decât să le arătați. Ăsta-i Hristovul Răzășului din Buciumeni, prin care Ștefan Vodă, domnul Moldovii, statornicește în aceste meleaguri pe răzășii măriei sale. Așa Așa este. Să facă țară, să țină rânduială și să le fie ocină lor și urmașilor lor în veci. Ștefan Vodă, domn al Moldovei. În veci să-i fie numele slăvit! În veci să-i fie numele slăvit! Noi nu avem înscrisuri, dar putem chema spre mărturie anotimpurile. Să vină anotimpurile. Știm de ce ne-ați chemat. De aceea ne-am grăbit să vă venim în ajutor. Și mie mi-e cald, dar nu scot limba, măcar să mă și dai, așa, ca să le fac în ciudă la ăștia. Noi toate depunem mărturie că aceste jivine au venit pe lume sub ochii noștri aici. În aceste locuri unde străbunii lor s-au statornicit odată cu pădurea. Osemintele acestor străbuni se află aici, pe pământul acesta, pe care l-am acoperit veacuri de-a rândul cu straturi groase de frunze. Dați-mi un strugure să mă răcoresc. Da. Trebuie să fie tare acru.
drept, deci, li se cuvine această dumbravă că s-au născut, au trăit și și-au dat sufletul în adâncul ei neam de neam. Mărite zână, iată înscrisurile care dovedesc că și noi locuim pe aceste meleaguri, de când au întemeiat țară răzeșii din Buciumeni. Iarna ne adunăm împreună cu uriașii și ne alungăm ceasurile de singurătate. Noi, după ce l-am ajutat pe Văd Frumos să omoare pe balauri și pe smei, n-am mai avut ce face prin lume și ne-am retras la liniște în locurile acestea pentru totdeauna. Noi stăm pe paturi de cetin și mușchi și șoptim povești, căci ne aducem aminte din faptele vieții noastre de demult. Dacă s-ar vinde pădurea, s-ar tăia copacii, izvoarele ar seca, iarba s-ar ofili, s-ar dărâma stângile, iar noi am fi nevoiți să pribegim cine știe pe ce pustietăți. Eu nu vreau să moară pădurea. Ba, o să moară. De-al minteri, nici ei nu mai au mult de trăit. Tot nu sunt buni de nimic. Au să treacă în întunericul cel veșnic. Și cum oamenii iubesc tot mai puțin poveștile și își uită lesne prietenii, nu va trece mult și aveți să închideți cu toții ochii, iar peșterile or să rămână de-a pururi pustii. Asta nu se poate. Dacă nu vor mai fi bazme, ce vor face copiii? Eu n-am să vă las. O să trăiți veșnic, cât vor viețui oameni pe pământ. Aceasta este vocea nevinovăției și acest copil a spus adevărul. Așadar, trăiți în pace și bună înțelegere, așa cum ați trăit și până acum, iar bucuria să nu părăsească nici când inimile voastre. Cât despre mașterea pădurii, să o alungăm! Să o alungăm! Să o alungăm de pe meleagurile noastre! Să o alungăm! Să o alungăm de pe meleagurile noastre! Să o alungăm din Dumbrava minunată! Eu sunt mai puternică decât voi și am să vă dovedesc. Luați-o pe Lizuca și închideți-o în scorbură pentru totdeauna. Vântul rece de pe văgăuna pârâului să-i înțepe ochii și să-i ofilească obrajii. Și voi ce-ați încremenit? Prindeți-mi pe copilă! nu vei mai chinui acest copil.
Nu vreau ajutor! Nu vreau să mor! Opriți-le! Tu ești pieritoare, numai timpul e nepieritoare. Tu ești Opriți-le! Opriți-le! Tu ești pieritoare, numai timpul e nepieritoare. Tu ești pieritoare, mai bine. Tu ești pieritoare. E timpul să ne despărțim, draga mami, dragă. Mămică, n-ai vrea să mă iei o leacă în brațe? Copila doarme. Nu putem duce în peșterile noastre. Când s-o trezim, mă tem că o să-i fie frică. Atunci să le dăm de știre pământenilor de pe coastă. Gândul dumitale este bun și cu minte, zâna noastră dragă. Dacă nu vor mai fi bazme, ce vor face copiii? Eu n-am să vă las. O să trăiți, o să trăiți veșnic, cât vor viețui oameni pe pământ. Aceasta este vocea nevinovăției și acest copil a spus adevărul. Așadar, trăiți în pace și bună înțelegere.
așa cum ați trăit și până acum. Iar bucuria să nu părăsească nici când inimile voastre. Luăm urma cățelului. Ne duce la copil. Oh, cât semănați bunicuții mei. Încetișor, tăicuță, să nu o zdruncinăm. Nu te temi. Somnul a morții pe deplin trupușor ostenit. Draga moșului, dragă. Mă rog, dumneavoastră, puteți fi așa de bun să-mi dați o lămurire? Aseară, când am trimis servanta să vadă dacă n-a venit aici copila, dumneavoastră i-ați răspuns că nu știți nimic despre așa ceva și ați avut aerul că vă înspăimântați. Și chiar ne cerea cont că Lizuca s-ar fi rătăcit și s-ar fi pierdut. Și acum, după câte pricep din ce spuneți dumneavoastră, copila e aici. Da, am înțeles la o vreme un s-o caut. Am găsit tot un târziu rătășit în pădure. Ah, asta este ceva inadmisibil. Ce? Credeți dumneavoastră că mă pot mișca pe mine asemenea povești pentru copii? Oh, eu chiar de-aseară am înțeles totul. Ce fel de vorbe sunt astea, mă rog? Care povești pentru copii? Ce ați înțeles aseară și ce nu voiți să înțelegeți acum? Și la urma urmei și poftiți la mine. Am venit să luăm copila. Ca să o lăs aici, e cu neputință. Taci, Patrocle, hai să ne ascundem. Curios lucru. Mi-a ai venit să o iei și eu nu vreau să o dau. Destul am răbdat până acum. Doar știți bine că Vasilian mi-a interzis cu desăvârșire să mai trimit la dumneavoastră. Iar când se va întoarce de la București, are să vă ceară socoteală. Și nu cred că v-ar face plăcere să vă treziți cu un proces. Apoi n-ar fi cu supărare, draga moșului, că Răzășul cunoaște de mult drumul judecăților. Și la judecătoarea cu avem să spunem noi mai multe. Ca oameni proști ne aflăm. Așa încât fă-mă ta bine și lasă aici în pace pe fetiță și pe cățel. Mie să-mi dați copila, căci de nu, vin să o iau cu poliția. Și dacă vreți să știți, de cotar la aceea plină de purici nici n-avem nevoie. Cucoană, fă bine și te potolești. Oh. Și nu mai da așa iute de mâini, să nu se întâmple vreun caz. Extraordinar! De necrezut! Oh. Auzi, Patrocle, de acum nu ne mai pasă de nimica. Draga bunicuței, așa-i că te-au trezit din somn. S-a întâmplat așa cum a spus dumnealui bunicu. S-au apropiat prea tare de știubeie și albinele s-au repezit la ele. Cum au săgetat albinele? Da, drăguță, închipuiește-ți. Și pe slujnicuță? Și... Ia uite, bunicuță, ce bine pare lui Patrocle. Aspioara. Când o-i vedea pe tata, am să-i hotărăsc că eu mai bine mor și nu mă mai duc de aici. Nu te temi, draga bunicuții, pentru că bunicul n-are să te lese. Și nici eu.